Hei, vreau să lumea și bine v-am găsit la primul meu episod de Pebble. Dacă nu știți ce este acest joc, acesta este un joc cu fotbal în care iei mai multe chestii și chestii. Nu vreau șapca. Eu am dat așa puțin că era șapca lângă și vreau să o iau. Așa, de fotbal, pentru că este foarte mult să deblochezi caractere. Am o carte de acolo națională. Așa, începem cu meciul cel mai greu meci. Eu am 160 de fan, dacă vreți să-mi dați cerere, mă cheamă Dani07. Jocul 1 care are skin-uri de cu 210 fan și locul 25 fan. Luați încă astea, pentru că bine. Nu știu, duci pas cu ce vreți. Mamă. Nu știu dacă mă vedem. Asta. Mă, nu prea mai trebuie să se mișcă la... De 3 minute. Asta nu-mi place mie lagul. Bun. Îmi place? Ok, 5-4. Nu să-l bani pe acest. Da, 5-5. Dacă nu, dacă trebuie să stau cu de soare și din asta. Ce zic? Asta tu mi-ai făcut-o. Mare. Uite de gol. Bine de mea, i-am dat gol. Bun și la rând. Dacă să-mi spune. Bagă-mă în poartă. Nu cred, nu da gol. Dacă mă pun. Da. Mai întâmplă, nu te știu. Vă fac să are 200. Ceva de bani. Asta s-a băgat în mine. Eu nu prea cunosc cum canti la mine. Acum ar mai fi. Da. Good game. O jucat bine. M-a chemat și la dacă n-am luat în băteam. Reclame. Am pierdut 50.000, asta e greu. Hai să mergi cum un meci. Cu cine îmi dă și mie să joc locul 8.000 în lume. Hai mai repede. Cu lagul tău, cu tot. Uite moment.
Bă, dar ce? Niciodată mi se mișcă. Niciodată nu se mișcă atât. Și eu am 5 minute. Cred că e din cauza pârului pro. Nu știu. Așa. Avem să fac pauză. Să fac pauză. Stați așa. Hop. Așa. Bun, nu cred. Ion la infernal. Și asta cu gheața eficientă. Boing. Boing. Ce tare. Nu pot să... Gol. Tu m-ai făcut, băi. Să fac asta. Dă-bă cu capul. A, de ce nu? Eu pot băga în poartă. Să mă mișc pe unde filmez, ca să pot să mă lab. Eu filmez din camera mea și aici am routerul și am 5 linițe și merge în lag. Cred că e din cauza sticker-ului pro. În data viitoare care o să filmez cu... Da, 65. O să filmez cu Mobizenul. Băi, ok. Da, mă. Nu cred că și el avea asta, nu cred. Nu mai vreau să pierd o dată. Bine. Ce mai lagul ăsta? Nu știu. Dă-te. O să se bagă în poartă. No! Nu cred. Hai mă, hai. Te crezi șmecher? Hai mă, hai. Nu cred. Nu cred că m-a bătut. Da, eu voi încheia aici acest episod. Am jucat 2 meciuri, dintre care amândouă n-am pierdut. Asta este. Ok, eu am fost Ani și ne vedem data viitoare. Pa!